Yo! Salutare la toți! Astăzi sunteți pe canalul Ninja The Royal și astăzi o să facem ceva mai mișto. O să vă zic ce o să mai facem pe la canal, știți că vin mâine, e prima zi de Paște. Acesta e canalul meu secundar de Minecraft. De Minecraft, de Brawl. Și mai am și pe ăla aici, dar nu vi-l arăt că e siguranță. Așa, vă zic ce o să punem pe... O să jucăm pe contul ăsta de Brawl când o să vină update-ul ăla tare. Așa, în prima dată o să schimbăm poza de profil al canalului cu ceva cu Paște. A doua oară o să facem episod de Paște sau chiar live. Live-ul cred că o să-l facem pe la 10 dimineața. Da, mă băieți, și cam atâta cu acest episod în care vă zic ce o să facem de Paște. Pa, pa!